Bună ziua, dragii mei și scumpii mei prieteni! Vreau să fac și eu, asta e prezentarea mea pe YouTube și încep cu primul meu vlog pe canalul meu de YouTube. Și vreau așa ca de început să vă fac așa o prezentare despre mine. Sunt din Alba Iulia, am 36 de ani, am o familie frumoasă, am și o fetiță de 5 ani. Și vreau așa în mare să vă prezint cam ce o să prezint pe YouTube pentru voi, scumpii mei prieteni. Nu în ultimul rând vreau să vă spun că am cont și pe TikTok. Mă găsiți și pe canalul meu de TikTok. Acolo am niște clipuri foarte frumoase. Sper să mă căutați și pe acel canal de TikTok. Acolo sunt Mihălțan 1. Aici o să fie pe YouTube Alin Mihălțan. Așa o să fie canalul meu de YouTube. Ăsta este. Și ce să vă spun, măi, dragii mei prieteni. Sunt din Alba Iulia. Și ce să sper că am ceva emoții, că-s la început. Sper să mă ăsta. Și ce o să vă prezint eu pe YouTube. Am și eu aici, m-am gândit ce o să fac pe YouTube. Am un vecin aici, tare, tare de viață, tare, cum să zic, caragios, în stilul lui Ion Șmecheru, care și voi îl știți de pe YouTube. Eu vlogurile mele o să fac mai tot timpul cu el. Să vă sper, hai să vă prezint așa în mare cam despre el, despre băiatul ăsta. Este vecin aici cu mine. Este un băiat necăjit, care îl știu de mic, de când avea 5 ani. Îl știu și părinții îs decedați. El cam, ce să vă spun eu, îți trăiește existența mergând la oameni la muncă cu ziua. E greu, e foarte greu ceasul ăsta. Eu întotdeauna, cum să zic eu, l-am ajutat cu ce am putut. Că știind în ce condiții trăiește și ce viață are, întotdeauna l-am ajutat cu ce am putut, cu o mâncărică, cu o haină, l-am ajutat. Și ce să zic, că scumpii mei, aștept și eu cu nerăbdare să poată să încep vlogurile, să fac cu el, că momentan este la muncă și când o să aibă timp o să încep să fac vlogurile cu el și atunci o să povestim mai multe sau ce vreți să știți despre el. Da, e un băiat un băiat de viață și să știți că o să fie niște vloguri foarte, foarte bune din punctul meu de vedere. Și eu nu promit nimic, dar o să vedeți pe acest canal de YouTube că o să fie niște vloguri poate mai bune ca lui Ion Șmecheru. Deci el e în stil așa ca, cum să zic eu, de viață, cam stilul lui, dar un pic mai caragios ca Ion. O să vedeți, deocamdată nu o să mai spun chiar atât de multe, o să vedeți în vlogul următor ce o să fie. Și ce să vă zic, iubiții mei prieteni, sper cum să zic, să vă placă ceea ce o să vedeți la mine pe canalul meu de YouTube. Și dacă vă place ceea ce fac pe canalul meu de YouTube,
vă rog din suflet și ăsta să vă abonați la canalul meu de YouTube, să dați acolo un subscribe, o distribuire, un like și mai multe, ce să zic, știu că poate și voi așteptați să încep să fac vlogurile cu prietenul ăsta meu, cât mai curând, o să încercăm să facem cât mai curând vlog și sperăm să vă placă ceea ce facem. Eu am emoții și că la început acesta e primul meu vlog de prezentare pentru voi, ceea ce voi face pe canalul meu de YouTube. Și v-am spus, mai mult o să fiu tot cu băiatul ăsta, o să fac vloguri. Cam cu el, despre viața lui. Dacă și voi veți ceva mai, cum să zic eu, să facem, aștept acolo să lăsați comentarii, să spuneți cam ce ați dori să facem sau ce nu, acolo aștept la voi comentarii și asta. Deci, scumpii mei, ce să zic, acesta a fost primul meu vlog pe canalul meu de YouTube. Sper să fie cu bine, să fie un început bun pentru mine. Sper să vă placă ceea ce o să vedeți pe canalul meu de YouTube. Și v-am spus, dacă sunteți buni și vreți, mă puteți, am și canal de TikTok la Mihălțan 1. Acolo am multe clipuri frumoase, apreciate acolo. Chiar multă lume îi place ceea ce fac și pe canalul meu de TikTok. Și ce să spun, iubiții mei prieteni, abia aștept să postez noul meu vlog cu acest băiat, să vă spune mai multe. Vlogul meu se încheie aici. Vă doresc o zi minunată și să ne vedem cu bine cât mai curând. Vă salut, iubiții mei!